Bine m-am găsit la un nou videoclip. Astăzi vom face un parcurs pe Minecraft. Și haideți să se Ok. Ok, ce sunt eu? Să vă prezint parcurul. Deci, noi vom pleca pam așa, vedeți? Aici așa. Pe aici așa. Urcăm pam pe aici. Coborâm. Aici avem un C, un chest, în care vom avea ce ne trebuie. Și nu putem să luăm parcurul de acolo niciodată. Pentru a avansa bine, va trebui să venim aici. Dar ce zici de skin-ul ăsta? E cel mai frumos skin, nu? Ok, și acum haideți să începem să ne dăm puțin pe survival. Mama, așa ca să fie bine. Ok. Până acum e simplu. Uite, nici n-am luat mult și mi-e frică. Dar așa. Trebuie să luăm de la început. Pentru că n-am luat niciun chain point. Ok. Și acum ham. Pac. Acum aici sus. Perfect. Ok, am ajuns aici. Asta e primul chain point care pot să îl am. Și dacă ăsta e primul chain point, uitați ce greu a fost acum să... Trebuie să luăm chain point-ul de aici, pentru că am luat încă un chain point. Perfect. Aici avem o căsutură mică. Uitați doar cât am făcut din parcursul ăsta. N-am luat chain point-ul. Am luat chain point-ul. Chain point-ul ăsta, dar trebuie să ajungem acolo. Ok, am chain point aici. Nu, că asta e cea mai grea. Ok. Fuck. Am luat 5 până de aici. Asta e cea mai grea. Deci trebuie să luăm un avânt. De ce nu am putut să... Așa. Am luat damage. Uite, așa era pe vremuri. Ok, haide. Nu, că dacă trebuie să... De ce să fac de mai aproape? Nu, e foarte greu
Ciao! Deci nu trebuie să-l iau. Chain point-ul ăla. E imposibil. Perfect. Nu, că nu știu, acolo trebuie să fac de aproape mereu. Da. Nu. Am luat chain point-ul. Acum trebuie să-l fac. Că am învățat. Aici am luat chain point. Dar doar cât de ușor este și cât de puțin mai am. Aici cineva am luat chain point-ul. Nu! Pum! Ia uitați. Interesant, nu? Clipper. Asta a fost videoclipul. Sper să vă abonați. Pa, pa!